Salut riders, ce mai faceți? Bine v-am găsit la un clip despre schimbarea uleiului și a ambreiajului la un Kawasaki. Avem așa, un ulei de la Motul, 7100, un simplu filtru de ulei, asta poate să fie de la diferite firme, și un kit de ambreiaj, nu știu cum se zice exact. Da, e un set de ambreiaj de pe EBC, doar discurile de ambreiaj, cele cu ferodom, discurile de presiune, o să le mențin pe acelea pentru că e primul schimb de ambreiaj pe care o să-l facem. Și acum, după cum știți din videoclipurile anterioare, George este mai bun în ale mecanicii, așa că o să-i pasez lui această șansă să ne explice mai departe. Bun, deci acum cu ce începem? No, o să începem așa. Prima dată trebuie să încălzim un pic motorul ca să uleiul să fie mult mai subțire și să poate ieși mult mai repede din motor și într-o cantitate mai mare. Și după asta va trebui să dezmontăm carenele. Trebuie să facem lucrul ăsta pentru că pentru a schimba kitul de ambreiaj trebuie să dăm capacul ăsta de aici jos. Și după aia o să scoatem lamele de ambreiaj, o să vă arătăm cum este structurat ambreiajul și așa. Și pentru a schimba uleiul va trebui să desfacem un bușon care este sub motor, o să vi-l arătăm și pe acela, și filtrul de ulei. La modelele Kawasaki au pus filtrul de ulei într-o parte, deci avem o accesibilitate foarte mare la el și nu o să avem nicio problemă în a-l desface. Bun, deci ce unelte ne trebuie? O să avem nevoie așa, o cheie de filtru care încă nu mi-a ajuns din cauza coronavirusului, am văzut și atunci când am filmat la Suzuki Bandit. Și o să vedem cum îl putem desface, s-ar putea să putem desface chiar cu mâna. O să avem nevoie de inbuxul pentru a desface șuruburile de la carene, după o cheie de 10 pentru a desface șuruburile de la capacul de ambreiaj. Și cred că este tot o cheie de 17 ca să desfacem bușonul de la ulei. Sunt niște unelte pe care toată lumea poate să le aibă acasă și nu este un lucru foarte, foarte complicat de a face, cum o să puteți observa în videoclip. Bun, am înțeles. Deci eu cum sunt asistent, o să mă ocup de scule. Ok, terminăm cu lăvrăgeala și ne apucăm de muncă. Bun, deci să înțeleg că o să începem cum a desface carenele. Da, o să desfacem tot ce înseamnă carena superioară și carena inferioară de pe partea aceasta, ca să putem expune cum ar veni capacul complet de la motor. Avem mașină de găurit sau de desfăcut. Un acumulator. Da. Că se desfac mult mai repede și... Suntem mai profi, cum ar veni. După cum puteți vedea, este mai complicat cu motoarele de viteză carenate, cum ar veni, că e mai greu să le dai jos. Deci cam așa arată motorul dezbrăcat. Acum cu ce să începem? Acum va trebui să desfacem, cum am zis, capacul acesta, care este capacul de la ambreiaj, dar înainte de asta va trebui să scoatem uleiul. Deci să înțeleg că aici sunt discurile de la ambreiaj. Exact, acolo sunt structura ambreiajului și discurile de ambreiaj. Să vedeți cum o să-l desfacem. Deci cum ar veni, ambreiajul este în același ulei ca și motorul, nu? Da, deci la motoare, mai puțin la GS-uri, la motoarele mari touring, ambreiajul este în baie de ulei și multidisc. O să vedeți. Acum, pentru a scoate uleiul, am tăiat un fost bidon de Motul pentru a desface, pentru a putea pune fix gaura pe bușon și așa să curgă direct uleiul, jos în el și să nu dăm pe jos. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming to fight. I swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll bleed. Și cam cât de tare ar trebui să fie strâns
filtrul. Întotdeauna se strânge la si, adică să fie strâns, să nu fie nici foarte puțin, dar nici foarte tare, să fie ok. Totul se strânge la simț. Deci acum o să facem capacul. Da, o să facem capacul de ambreiaj, să eliberăm tot ce înseamnă discurile de ambreiaj. O să le scoatem. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that După cum puteți vedea, asta este un bol de cereale. Băgăm lapte, cereale și mâncăm. Acum, foarte important este să desfacem lamelele de ambreiaj în ordinea în care sunt băgate aici. Să luăm arcurile prima dată, să le punem deoparte. Și cam așa arată cele noi, comparativ cu cele vechi. Se poate observa uzura. Acum o să luăm un pic de ulei ars și o să dăm un pic pe suprafața de fricțiune ca să fie ca să fie unse, pentru că trebuie să le ungem înainte să le punem. Că și cele vechi, cum sunt în baie de ulei, totdeauna sunt unse. Dacă nu, o să fie o abraziune foarte mare la început. S-ar uza mai repede, nu? Da, exact. Până intră în contact. Așa că luăm un pic de ele, le ungem frumos. Dar oricum, după ce o să băgăm uleiul, o să... Da, dar să evităm contactul ăla inițial, știi, între discuri neunse. Și în aceeași ordine în care le-am scos. Un disc de ambreiaj, un disc de celălalt, un disc de ambreiaj. Și eu în același timp o să bag cele vechi Exact. în cutie. Puneți cele două despărțitoare. Ca un puzzle. Exact.
Gio, ce facem aici? Acum facem garnitura la motor pentru că refuz să dau atâta pe o garnitură care mi-o pot face eu și mai groasă și care să țină, cred că și mai bine decât una originală. Am luat o placă de gringherit și acum am desenat garnitura pe ea și facem găurile pe unde vin șuruburile băgate. După aia o să o tăiem frumos cu foarfeca și o să vedeți diferența între o garnitură de gringherit și o garnitură cum ar veni originală. E triplă cea de gringherit. Gata. Cum puteți observa, asta e garnitura normală. Nu știu dacă se vede grosimea. Și gringheritul, placa de gringherit. Diferența între una și cealaltă. Bun, deci acum ce să facem? Acum am făcut garnitura cea nouă din gringherit. Și o să... Asta ce este? Asta este silicon pentru capace, cum ar veni, pentru motor. O să punem... Adică este un silicon termic, nu? Da, este un silicon termic, acesta ține până la 300 de grade, este german. Și o să punem un subțire strat de silicon pe ambele părți ale garniturii, ca să fie o etanșare mult mai ok și să nu evităm scurgerile de ulei. Și eu ceea ce fac, o întorc pentru că asta o să fie partea prinsă încolo și pe o să venim cu capacul pe partea cealaltă. Și aplicăm un mic extract de silicon pe garnitură. Acum cu mare grijă încercăm să o potrivim. Acum am apropiat șuruburile și acum o să le strângem, dar o să le strângem în cruce, adică ăsta de aici, ăsta de aici, ăsta de aici, ăsta de aici, tot așa. Tot așa le strângem, întotdeauna, cum am zis și cum o să susțin, se strânge la simț. Nici prea tare, nici prea încet. Dacă am avea o cheie dinamometrică, cu cât ar trebui să le strângem? Ar trebui să strângem, din câte am observat în carte, undeva la 10 Nm. Dacă am dat peste cap șuruburile, ce putem face? Putem face ceva sau schimbăm tot capacul? Nici n-ai rezolvat nimic schimbând pe capacul. Ar trebui să dai încă o gaură pentru un șurub mai mare în cadrul motorului. Este un lucru mult mai complicat. Adică să faci un alt filet în... Exact, în motor. În motor. Deci ca recomandare să nu dați filetul peste cap. Exact, corect. Ca recomandare ce mai bine să faci cu cheie dinamometrică, dar nu. Această cheie e și una foarte mare, deci trebuie să fii foarte atent când strângi cu ea. Sau strângeți cu simț, cel mai bine, că mă gândesc că nu toată lumea o să aibă o cheie dinamometrică, nu? Ambreiajul, cum putem observa aici, avem ca o rotiță. Eu când l-am făcut, am băgat tot filetul înăuntru. Și acum pur și simplu
trag de filet și cum puteți vedea, uite așa cum. Acum iar bag filetul înăuntru. Aici avem ca o găurice. Dacă încep să trag de filet, ea începe să se strângă. Și când vedem că când începe să acționăm deja și ambreiajul acționează, vedeți? Înseamnă că deja ambreiajul este fixat corect. Acum o să trebuiască să mai băgăm doar uleiul și o să-l pornim. Și cum puteți vedea, dacă ne uităm pe gaură, vedem discurile de ambreiaj și când noi călcăm ambreiajul, ele se depărtează. Vedeți? Deci să recapitulăm. Am făcut așa. Am dat canele jos frumos, am schimbat Discurile de ambreiaj, cele discuri de ferodoni. Și acum ce o să trebuiască să mai facem? O să mutăm carenajul pe partea asta, că am terminat și cu filtru. Și o să completăm cu ulei și o să lăsăm un pic să meargă ca să vedem dacă avem scurgere. Nu cred că o să fie nicio scurgere. Dar înainte de toate astea, înainte de a băga ulei, mai bine zis, o să trebuiască să lăsăm un pic să se usuce siliconul, vreo 10-15 minute. Nu mai vorbim mai mult și o să ne apucăm de treabă. Bun, deci acum o să băgăm uleiul. Da. Cam cât ulei intră în motor? În cazul meu, de exemplu, aici avem un Kleber cu toate datele. Intră 3,4 litri de ulei fără schimb de filtru, 3,6 cu schimb de filtru și pentru a desface motorul complet și așa, avem 4 litri de ulei. Și acum o să începem să băgăm ulei, încetișor, o să băgăm inițial vreo 3 litri de ulei. Cum puteți vedea, bidonurile de ulei aici sunt gradate. Și o să băgăm 3 litri de ulei, deci până o să ajungă la 1 litru. Și de acolo o să începem să punem motorul drept și să completăm. După o să-l pornim ca să ajungă uleiul și în filtru. Și încep să scadă nivelul și apoi o să mai adăugăm. Da, în caz că este necesar, probabil o să fie. Bă, frate, ce nu-mi place la vitezane? Da, mă. Că au carele astea nasoale, de nasoale. La design e foarte fain, știi, dar când trebuie să lucrezi la el la ceva, te se desfaci și foarte nașpa. Da, dar nu. Pentru aerodinamică majoritatea, știi? Pentru deviarea vântului. Și asta e problema și nu numai la dezmontare, și dacă îl pui jos, la naked, hai că mai salvezi, da? Dacă dați cu el, și aș facă și scumpe plasticurile astea. Da. Eu cum le-am recondiționat, second, am găsit carenele și pe laterale era 60 de euro bucata. Doar laterale. Și pe frontal mi l-am luat, nu pe original, și am dat 100 de euro pe el. Sunt destul de scumpe. Este foarte scump dacă îl pui jos. De ce eu prefer naked? Deocamdată, până să cresc un pic. Până să ai carnet. Experiență, da. Deci, bun, acum o să mă urc pe el ca să-l pun drept, să vedem la ce nivel este uleiul. Cum putem observa, uleiul la motor întotdeauna se verifică cu motorul nivelat, pentru că acum, de exemplu, nu avem deloc ulei. În schimb, dacă îl îndreptăm, acum este, de exemplu, aproape la full, vedeți? Și cum am zis, o să mai scadă când o să-l pornim și o să intre ulei în filtru, o să scadă un pic. Și o să schimbe și culoarea, desigur. Am pus și carenele, ok, am completat tot, am strâns șuruburile, am controlat să vedem dacă curge. N-am rămas cu niciun șurub în plus. Exact. Și acum o să-l pornim pentru prima dată, după schimbul de ulei și de ambreiaj. Eu ce o să fac? O să-l pornesc cu ambreiajul călcat, ca discurile de ambreiaj să fie depărtate când pornește, ca să se poate urge perfect. Și tot așa. Deci cum ar veni, ar trebui să ajungă uleiul și la ambreiaj și în filtru. Exact, să se ungă tot, ați văzut că am us fiecare disc în parte, dar așa o să-și ia tot uleiul de care au nevoie. Tot așa, călcăm ambreiajul și pornim. Ținem ambreiajul cât e pe nivel,
îl țin cu ambreiajul încărcat. Și putem să și depărtăm, să încărcăm, să depărtăm, să încărcăm. Asta e teoria cu el. Acum trebuie să lăsăm 5 minute ca să scadă iar tot uleiul și să verificăm încă o dată ulei, să vedem dacă este nivelul corect și dacă nu trebuie să mai băgăm. Îl verificăm cu omul pe el, doar verificăm, da. Cu motorul drept, cum am stabilit și vedem dacă o să metrească, probabil să metrească chiar un pic ulei. Am așteptat vreo 5 minute după ce l-am pornit, sau cred că au fost și 10. Și acum o să verificăm din nou nivelul la ulei. Ghibli? Uite acolo, nu v-am Așa. Înainte le aveam aproape de maxim și acum e aproape de minim. O să băgăm până ajunge la nivelul maxim de ulei. Eu vreau să știu. Nu mai mișca, mă, de el. Suficient. La fix. Deci cam asta a fost. Am făcut schimbul de ulei și schimbul de ambreiaj. Acum putem pleca la plimbare. Da, trebuie să probăm să vedem dacă mai avem feedback-ul ăla de la el, deci când trăgeam peste 13.000 de turi începea să se amaleze, în a 4-a, 5-a cam așa începea să se tureze și motorul mai avansa. Sigur o să găsești o diferență. Da, e și posibil în bine. Da, să nu găsești o diferență și ce să vă mai zicem, ăștia am fost noi, încă un episod din capitolul mecanică. Asfalt uscat. Și drumuri bune, colegii.